salutare lume, eu sunt Mădălin și jucăm Transformice. Stați un pic. Se poate. Hai să lasă așa. Cum făceam, cum scriam ca să pot să mă bag pe alt server, mă? Am uitat. România. Vorbesc cu cineva și mi-a zis cum să fac. Oh, dar sunt cam mulți. Da, mai taci, mă, că nu știu, că tu știi. Deci eu vreau să văd câtă brânză am și toată doși. Ce mă, acum au fost... Eu te uit cu căp și cu dă-lea, du-te, bă, trec. Fuck. Așa, în sfârșit, map. O să filmez 10 minute, numai atâta filmează ăsta, programul ăsta. Asta mă supără și pe mine că nu pot... Ah, fuck! Oh my fuck. Fugi de dragul, tu te drept. Stați un pic că mi-a zis să stai ceva, vorbesc că uitați dacă nu mă credeți să ziceți că sunt nebun de ăla, singur. Așa, uitați, vedeți? Hai, zi-mă! Ce ai zis adineaură, fac? Nu, mă, nu folosesc nimic. Da. Dacă știam cum să fac intro, făceam de mult, crede-mă. Poți să știi că mi-ai dat o idee foarte bună. Mă, să știi că tu mi-ai dat o idee. În următorul episod o să fac sau acum. Ce zici, mă, să fac acum? În următorul episod o să pun și un intro. Dar bine că de Minecraft făcut de mine. Am lucrat foarte mult la el. Vreau să zic. Mi-au luat ceva. Dar bine că e de Minecraft, asta muftică. Da, merge. Nu moare nimeni, nu? Fuck. Hai, bă, frate, că... Paolo. Deja s-a dus 2 minute și nici n-am apucat să joc. Pe ce nu ești? Pe România. Dar nu mă interesează cum arăți. Tu ai căpșuni? Nici eu nu. Acum am venit și eu de afară. Mă, deci nu mai mă de-astea, frate, să caze. Iar am căzut. Fuck you. Mamă. Și... Mi-a zis băiatul ăsta să scriu, așa că taci, vreau să zic și eu ceva. Cred că nu o să mai fac episoade din Happy Wheels sau o să mai fac 1 sau 2, nu știu sigur. Da, mă, fac eu 100 de episoade. Du-te, bă. Sau vezi să faci și reclamă acum, du-te, mă. Tu ești de întoruri, da. Deci nu vine să cred, mereu uit, domne. Uit mereu, domne. Să ies de pe mes. Lasă. Deja 4 minute. Ieși, cine te lasă? Oh my fuck. Fuck. Fuck, nu știu cum să gata, am trecut. Ala, bala, creștin, măta. A crescut copacul. Bă, ia auzi. Ala, bala, porto, cala. Nu, stai, nu mai ieși. Ala, bala, creștin, măta. A crescut copacul. Fuck, nu pot să sări. E imposibil, domne. Fuck, hai, te rog, fuck. Nu, hai, te rog, nu fi but. Semi-bun.
Fuck you, bitch. Fuck you. Sal. Acum ai făcut un video fără să vrei. Fac un dracu să fie atât de normal. Să zice, vai mă, lasă-mă cu... Eu tot... Du-te! Fac! Bă, dar eu nu dau stea. Du-te, dracu, vrei să pleci de râs. Fac! Fac, doamne! Du-te, bă, doamne! Tu-i, mă! Nu prea... Mă, fă dacă vrei. Tu-i, mă, tu-i ceapa! Cea, du-te, dracu, că tu cobei. Mă, tu... Acum da, ha, mai fac. Ia, vreau să dacă cineva... N-a intrat. Le fordat, tu joci le fordat 2, mă? Nu-i belea, bă. Vorbește ca nebunul. Ce, bă, Uzukami, ești tu, du-te, dracu. Mi-am zis Uzumaki, du-te, dracu. Mi-mi place Uzumaki Naruto. Uzumaki Naruto London. Adică, cum să zic, românește barajul la Naruto. Dacă vă uitați la Naruto, știți pe anime aici. Upsi, dar eu cam fac reclame aici și nu-mi place. Fuck, da! Tu-i... Paolo! Deci... Taci, mă, dracu, deci nici... Mamă, fuck. Mâine să ies câte episoade fac, văd. Și da, o să pun și o întrebare a zilei. Care este... Ce joc o să mă apuc să filmez? În afară... Taci, mă, în afară de alea de groază. Taci. Amândoi facem video, zi mă, ca să nu creadă că suntem... Voales? Bă, dacă știam cum să fac să te auzi și tu, era ceva foarte fain, dar nu știu. Da, râdeam eu de tine, Truna. Și să se facă mai multe minute în afară de 10. Ia, țânțar, ia-te un țânțar pe monitor. Și cum uita, m-am prins. Mușcă din el și face mărunte. Am trecut, de ce tu n-ai putut? Mai aveam un minut. Da. Oh my fuck! Bă, îl bag și pe el în confort. Scuzați-mă, taci, mă, scuzați-mă, lume, dar mă suna ca disperat, trebuia să-l bag. Oh, mă, și ce să mai... Și cam asta a fost și videoul ăsta. Nu uitați să vă abonați. Ce te zi, mă? Nu uitați să dați subscribe și like. Na, și coment, please. Era să nu uitați să vă abonați. Știi ce eram să fac acum o reclamă din greșeală. Fac, am uitat că eu am ăsta. No. Eram să fac reclamă la ceva. Du-te, mă. Și cam asta a fost și episodul de azi. O să mai fac vreo 2-3